Brandul personal te diferențiază de ceilalți. Comunică lumii propunerea ta unică de valoare și poate juca un rol semnificativ în reușita angajării tale. La candidații apropiați ca valoare pentru aceleași poziții, angajatorii folosesc adesea brandul personal ca o modalitate de a-i distanța. De aceea, la Valorie, am întrebat 50 de manageri de HR. De ce contează brandul personal în recrutarea candidaților? Ei bine, primele 5 răspunsuri sunt următoarele. 1. Atrage atenția. Un brand personal puternic poate ajuta un candidat să iasă în evidență dintre sutele de alți solicitanți care pot avea calificări și experiențe similare. Un brand personal bine conceput poate atrage atenția asupra candidatului și poate stârni interesul recrutorului sau managerului de angajare. 2. Demonstrează expertiza. Brandul personal poate fi o modalitate eficientă pentru candidați de a-și demonstra expertiza și cunoștințele în domeniul lor. Prin împărtășirea cunoștințelor din industrie pe platformele de socializare profesionale și prin prezentarea realizărilor lor, candidații se pot poziționa ca lideri de opinie și își pot construi credibilitatea și autoritatea în industria lor. 3. Construiește încrederea. Brandul personal poate ajuta de asemenea candidații să creeze încredere în ochii potențialilor angajatori. Fiind transparenți și autentici în prezența lor online, candidații pot stabili un sentiment de încredere și credibilitate față de recrutori și managerii care îi selectează. 4. Îi califică pentru potrivirea culturală. Brandul personal poate oferi și o perspectivă asupra valorilor, intereselor și personalității unui candidat, care pot fi factori importanți în determinarea potrivirii culturale în cadrul unei organizații. Recrutorii și managerii care îi selectează se pot uita la brandul personal al unui candidat pentru a vedea dacă se aliniază cu cultura și valorile companiei. Și 5. Networking. Un brand personal puternic poate ajuta compania să-și extindă afacerea dacă candidatul este conectat la mediul de afaceri și factorii de decizie. Împărtășindu-și ideile și perspectivele pe rețelele sociale și participând la evenimentele din industrie, candidații pot construi relații care pot deveni aturi pentru compania care recrutează astfel de candidați. Brandingul personal este un instrument esențial pentru oricine dorește să-și construiască o carieră sau o afacere de succes în peisajul competitiv de astăzi. Investind în brandul tău personal și construind o prezență online puternică, te poți poziționa ca un expert în domeniul tău și poți atrage noi oportunități de evoluție profesională.